We are talking about why family. Vorbim despre întrebarea de ce familia. We are talking about God's ideal. Vorbim despre idealul lui Dumnezeu. What was in God's mind when he created humans? Ce a fost în mintea lui Dumnezeu când El a creat oamenii? Why did he make a male and a female? De ce a făcut un bărbat și o femeie? Why did he make it so it was necessary that this male and female came close together? De ce i-a creat El în așa fel încât acest bărbat și această femeie să vină împreună? That they had openness, Să aibă deschidere, transparency, transparență, love, dragoste, passion, pasiune, feelings, sentimente, closeness, apropiere, in order for there to be a baby. pentru că apoi să vină bebelușii. Isn't that beautiful? Nu este asta minunat? God could have made it so we picked babies off of the tree. Dumnezeu ar fi putut să facă în așa fel încât să culegem bebelușii din copaci. Or we found babies out in the desert like they found the manna. Sau să găsim copilașii în pustiu, cum evreii au găsit mana. But I want you to give glory to God for the way he decided to make babies. Dar vreau să-i dați glorie lui Dumnezeu pentru modul în care El a ales să creeze bebelușii. Lots of feelings. Multe sentimente. Babies come out of a relationship. Bebelușii rezultă din relații. No relationship, no baby. Nu există relație, nu există bebeluși. No feelings, no baby. Nu există sentimente, nu sunt bebeluși. No passion, no baby. Nu există pasiune, nu sunt bebeluși. No love, no baby. Nu este dragoste, nu sunt bebeluși. And now we have a family. Și acum avem o familie. Immediately the parents love this baby. Și în mod imediat părinții iubesc acest copil. My daughter just had a baby. Fiica mea tocmai a născut un copil. And her husband said to me, Și soțul ei mi-a spus mie, it's really amazing. este uimitor. The minute I saw my baby, I love this baby. În momentul în care mi-am văzut copilul, l-am iubit. I said, yeah, Am zis, da, that's right. așa e, Automatic. automat. Even non-Christians love their babies. Chiar și cei care nu sunt creștini își iubesc They have bebelușii. feelings. Și au sentimente. They're very protective. Și îi protejează. They're caring. Le poartă de grijă. When I brought my first baby home, Când mi-am adus primul copil acasă, I couldn't even sleep at night. nici măcar nu puteam să dorm noaptea. Every time she made a sound, De fiecare dată când ea scotea un sunet, I thought, she's dying. mă gândeam, moare! She's choking to death. E aproape de moarte. And I jumped over my wife and see if she was okay. Și săream dincolo de soția mea și mă uitam la ea dacă e în regulă. This is what God has created. Aceasta este ceea ce a creat Dumnezeu. Now, I don't mean being that silly, but I mean God has created that we Nu faptul că eu m-am comportat așa prostus și felul în care Dumnezeu protect and love and care for. a pus acea protecție, dragoste și purtare de grijă. God created family. Dumnezeu a creat familia. It was not something that the society decided. Nu a fost ceva ce societatea a decis. And he put the connections. Și El este Cel care a pus legăturile. That's why we have them in a circle. De aceea îi avem într-un cerc. They're in a circle together. Ei sunt într-un cerc împreună. And that circle is the protection. Și acest cerc este protecția. It's the covering. Este acoperirea. They're inside. Ei sunt They feel înăuntru. secure Se simt în siguranță. because they're in family. Pentru că sunt în familie. You can't just put a bunch of people in a house and say that is a family. Nu poți să pui o grămadă de oameni într-o casă și să spui că aceea este o familie. Because even if you're adopted, Pentru că chiar dacă ești adoptat, you are not just visiting. nu ești doar un vizitator. You understand? Înțelegeți? Adoption means you have been taken into the family. Adopția înseamnă că ai fost luat în familie. You really are a family member. Tu chiar ești un membru al familiei. It's like getting married. Este ca și cum te căsătorești. Somebody really becomes my wife. Cineva devine cu adevărat soția mea. So if I adopt a child, Deci dacă eu înfiez un copil, they really become my child. ei devin copiii mei cu adevărat. And in the Bible, Și în Biblie, the imagery is the image. Imaginea, The picture is poza este that we're born into the family of God. că noi suntem născuți în familia lui Dumnezeu, But we're also adopted into the family of God. dar în același timp suntem și adoptați în familia lui Dumnezeu. Isn't that kind of God? Nu este asta bunătate din partea lui Dumnezeu? So you're no less a family member if you're adopted than if you were born.
Așa că nu ești mai puțin un membru al familiei dacă ești adoptat sau dacă ești născut. Both are biblical pictures. Amândouă sunt imagini biblice. So we are family. Deci noi suntem There familie. is spirit connection between everybody in a family. Este o legătură de duh între toți membrii familiei. They are connected as much as a molecule or an atom. Este o legătură exact cum este într-un atom sau o moleculă. They're being held together Ei sunt ținuți împreună by love and protection. de dragoste și protecție. Now, God said, Dumnezeu a spus: for only one reason shall a man leave father and mother. pentru un singur motiv trebuie bărbatul să-și lase tatăl și mama. Sau omul, pardon. One reason. Un singur motiv. We are meant to only leave one circle Trebuie să părăsim un cerc to go into another circle. ca să intrăm în alt cerc. So the only reason Deci singurul motiv that I leave my family circle pentru care plec din cercul familiei mele is to go into another one. este ca să merg în alt cerc. I'm not to leave before that. Nu trebuie să plec înainte de asta. Now listen carefully to me so you won't be confused. Acum ascultați-mă cu atenție ca să nu deveniți confuși. I don't mean geographical leaving. Nu vorbesc despre plecare geografică. So if you've gone away to university, away from your mother and father, Deci dacă ai plecat la universitate departe de mama și tatăl tău, this doesn't mean you've left. asta nu înseamnă că i-ai părăsit. I mean leaving in attitude. Vorbesc despre a părăsi în atitudine. I mean an attitude that says I'm no longer under their authority. Atitudinea care spune eu nu mai sunt sub autoritatea lor. When you leave to your own apartment, Când pleci la apartamentul tău or you leave to go to DTS, sau mergi la școala internațională de ucenicizare or you leave to go to another country, sau mergi într-o altă țară, you haven't necessarily left in attitude nu înseamnă în mod neapărat că ai plecat în atitudine. because you still have a submission somewhere. Pentru că undeva încă există supunere. And it doesn't have to be to an actual mother and father. Și nu trebuie să fie mamei față de mama ta și față de tatăl tău actual, Because sometimes your mother and father have passed away, pentru că uneori mama și tata au murit or they are dysfunctional, sau este o familie disfuncțională or they're not capable of caring for you, sau nu sunt capabili să-ți poarte de grijă or even have abandoned you. sau chiar te-au abandonat. But that's okay Dar asta este în regulă, because if your attitude is still one of submission, pentru că dacă atitudinea ta este una de supunere, you have pastors or leaders in your life ai that păstor sau lider în viața ta still provide a circle for you. care sunt ca și un cerc pentru tine. And you're not to leave that submission circle until the actual day that you get connected to a husband or wife. Și nu trebuie să părăsești acel cerc al supunerii până în ziua când te dedici soțului sau soției tale. Because this is how God set it up. Pentru că acesta este modul în care Dumnezeu a făcut lucrurile. For our security. Pentru siguranța noastră. Stay in the family circle. Stai în cercul familiei. Stay submitted. Stai supus. Stay secure. Stai în siguranță. Until the day you move into marriage. Până în ziua când te muți în căsătorie. In attitude. În atitudine. For this reason shall a man leave father and mother. Pentru aceasta își va lăsa omul tatăl și mama. This reason. Acest motiv. Only this reason. Doar acest motiv. To cleave to a wife. Să se apropie de o soție. You don't leave for any other reason. Nu pleci pentru niciun alt motiv. So, Deci, in Bible times, în vremurile biblice, which is a culture that is different than ours, era o cultură diferită de a noastră. we have, for instance, Isaac and Rebekah. Îl avem de exemplu pe Isaac și pe Rebecca. Anybody know the son of Abraham called Isaac? Știe cineva despre fiul lui Avram numit Isaac? Anybody know there's a Bible? Știe cineva că există o Biblie? Anybody know about Abraham's son Isaac? Știe cineva despre fiul lui Avram numit Isaac? Wave at me if you've ever heard of Isaac and Rebekah. Faceți-mi cu mâna dacă ați auzit de Isaac Okay. și Rebecca. In the book of Genesis, În cartea Genesa we have Isaac, îl avem pe Isaac, who is growing up.
care crește. And one day his father says to him, Și într-o zi tatălui îi spune: "Son, fiule, I think it's about time." cred că a sosit vremea. Isaac said, "Yes, I think it's about time too." Și Isaac spune: da, cred că a sosit vremea. So Abraham sends the family servant Așa că Avram trimite slujitorul familiei on a camel off across the desert pe o cămilă prin deșert to find a wife for Isaac. să găsească o soție pentru Isaac. Meanwhile, În același timp, Rebecca is getting up for breakfast, se trezește pentru micul dejun and her father says to her, și tatăl ei îi spune: "I've been praying, mă rugam and I think it's about time." și cred că a sosit timpul. And Rebecca said, Și Rebecca spune: "That's exactly what I was thinking." exact la asta mă gândeam și eu. So, Deci, Rebecca is on her way to get the water for the family. Rebecca este pe drum mergând să scoată apă pentru familie. And as she's walking to the village well, Și se îndreaptă spre fântâna satului. she's saying, "God, Și we zice, feel Doamne, it's about time. am simțit că este timpul, But how am I going to know dar de unde să știu who is a right person for me? cine este persoana potrivită pentru Who is going to mine? be so exciting and fulfilling for Cine me?" va fi așa entuziasmant și împlinitor pentru mine? And God said, Și Dumnezeu spune: "I know you, eu te cunosc and I know everything about you, și știu totul despre and I tine know what you want și știu ce and what vrei you și need, ce ai nevoie. and I am going to knock your socks off." Este o expresie specifică americană, cumva o să Americană. o să te surprind, o să te uimesc. I'm going to blow your mind. O să-ți sară mintea. What do we say in Romania? I don't know how to translate it. I'm going to drive you crazy. O să te fac să înnebunești, o să te surprind. So God says, "I love you, Rebecca. Așa că Dumnezeu îi spune: te I iubesc, know Rebecca, exactly what you want." știu exact ce vrei. The family servant is on his way across Slujitorul the desert, familiei este în drumul lui prin and he's deșert saying, "Oh God, how do I know what Isaac wants?" și el zice: o, Doamne, cum să știu eu ce vrea Isaac? And God says, Și Dumnezeu spune: "I know Isaac. eu îl știu pe Isaac. I made Isaac. Eu l-am creat pe Isaac. I know what he wants, Știu ce vrea el and I know what he needs, și știu ce are nevoie. and I'm going to knock his socks off. Și o să-l surprind și pe el. I'm going to satisfy him." O să-l satisfac pe el. So he says to the servant, Așa că îi spune "When slujitorului: you get to the well când ajungi la fântână, at Haran, în Haran, there will be a woman there, acolo va fi o femeie. and she will offer to water your camels." Și ea se va oferi să-ți adapte cămilele. That's the woman, Asta e femeia, the one who offers to water your camels. cea care se va oferi să-ți adapte cămilele. So come on, guys, write that down in your notes. Așa că băieți, luați notițe. It's the one who offers to water your camels. Este cea care adapă cămilele tale. It's very biblical. E foarte biblic. Okay. So he gets to the well, Ajunge la fântână and she says, "Oh, hello, sir. și ea spune: oh, bună domnule, Can I draw some water for your camels?" pot să scot niște apă pentru cămilele tale? And he said, "Yes, and you're going to come home with me." Și el zice: da, și tu o să vii acasă cu mine. She said, "Yes, I am. Isn't this exciting?" Și ea zice: da, nu e așa că e entuziasmant asta? So she goes back to her house, Așa că ea se întoarce înapoi and acasă she says, "I met the man today who's going to take me to my husband." și spune: astăzi am întâlnit un om care mă va duce la soțul Her meu. father said, "Yes, this is very exciting. Și tatăl îi spune: da, asta e foarte entuziasmant. Let me help you pack your suitcase." Hai să te ajut să-ți faci bagajele. So Rebecca gets on the camel and rides back across the desert with Abimelech to Așa că Isaac. Rebecca se urcă pe cămilă și împreună cu Abimelec merge spre soțul ei. Meanwhile, Isaac În același timp, Isaac is working in the field. lucrează la câmp. He doesn't have to buy cars. El nu trebuie să cumpere mașini, He doesn't have to buy aftershave. nu trebuie să-și cumpere aftershave, He doesn't have to go to the disco. nu trebuie să meargă la disco, He doesn't have to shop around nu trebuie să facă cumpărături, because he trusts his father pentru că are încredere în who tatălui, trusts God.
care are încredere în Dumnezeu. And they both trust that God really likes Isaac. Și amândoi au încredere că Dumnezeu într-adevăr îl place pe Isaac. So he looks up Așa că se uită and he sees some camels coming. și vede venind niște cămile. And he said, "Oh, that must be my wife." Și el zice, oh, cred că ar trebui să fie soția mea. And he's totally relaxed Și este relaxat complet. because he trusts God. Pentru că are încredere în Dumnezeu. That God knows him and loves him Că Dumnezeu îl cunoaște și îl iubește. and is going to knock his socks off. Și o să-l surprindă. So, the Bible says Așa că Biblia spune that Rebecca jumps off the camel că Rebecca sare jos de pe and cămilă, adjusts her clothes. își aranjează hainele And the servant says, și slujitorul spune, Isaac, Isaac, this is your wife. aceasta este soția ta. And the Bible says, Și Biblia spune, and he loved her. și el a iubit-o. And you say, no, that can't nu. work, man. You have to spend time. Și voi spuneți, trebuie să petreci timp. You have to try many people. Trebuie să încerci mulți oameni. You have to get to know each other. Trebuie să ajungeți să vă cunoașteți unul pe altul. Well, yes, Ei, da. that's our culture, Asta e cultura noastră and that's okay. și e în regulă. We not have to go back to that culture. Nu trebuie să ne întoarcem la acea cultură. We wouldn't go back to it anyway, Oricum nu ne-am întoarce. because it's not the culture that's important. Pentru că nu este cultura cea care este importantă. The important thing is trusting God. Lucrul important este să ai încredere în Dumnezeu. So if you live in a culture where you go on dates, Așa că dacă trăiești într-o cultură unde mergi la întâlniri, if you live in a culture where you spend time with each other, dacă trăiești într-o cultură unde se petreci timp cu cealaltă persoană, if you're in a culture where you send your picture by email, dacă trăiești într-o cultură în care îți trimiți poza prin e-mail, whatever way you do it, în orice fel ai face-o, it doesn't matter the method. nu contează metoda. What matters is that you trust God Ce contează este că tu ai încredere în Dumnezeu and that you listen to God și că tu îl asculți pe Dumnezeu and that you know that you can love what God gives you. și că tu știi că poți să iubești ceea ce îți dă Dumnezeu. Because there are two things that feed into marriage. Pentru că sunt două lucruri care se potrivesc în căsătorie. People often say to me, Oamenii îmi spun how do adesea, you know who to marry? de unde să știi cu cine te How do căsătorești? you know who's the right one? De unde știi cine e cel sau cea potrivită? So here it is. Ascultați aici. Are you ready? Sunteți gata? You ready to find out who to marry? Sunteți gata să aflați cu cine să vă căsătoriți? You ready to find out who's the right one? Sunteți gata să aflați care e femeia potrivită? Are you ready? Sunteți gata? Number 1, Numărul 1. who you love. Pe cine iubești? Number 1, Numărul 1. who God directs you to. Spre cine te-a direcționat Dumnezeu. You say, which is number 2? Și tu spui care e numărul 2. There isn't no number 2. Nu există numărul 2. They're both number 1. Amândouă sunt numărul 1. Because lots of spiritual Christians say, Pentru că mulți creștini spirituali spun, well, it has to be the direction of God. păi uite, trebuie să fie direcția lui Dumnezeu. And even if you don't have any feelings, you have to obey God. Și chiar dacă nu ai niciun sentiment, trebuie să te supui lui Dumnezeu. And then a lot of other people say, Și apoi alți oameni spun, no, I'm not going to obey God, boy. nu mă supun eu lui Dumnezeu. I'm not going to trust God. Nu I'm am going eu to încredere marry lui who Dumnezeu. I fall in love with. Mă căsătoresc eu cu cine m-am îndrăgostit. Well, God is the one who gave you romantic feelings. Dumnezeu este cel care ți-a dat sentimente romantice. They're not your flesh. Ele nu sunt firea They're a ta, gift from God. sunt darul lui Dumnezeu. So why shouldn't these two things come together? Atunci de ce n-ar veni aceste două lucruri împreună? Who I love Pe cine iubesc and who God directs me to. și înspre cine mă direcționează Dumnezeu. Of course. Bineînțeles. Don't think it's unspiritual to be in love with somebody, Nu credeți că este nespiritual să fii îndrăgostit de cineva. because God is the author of those feelings. Pentru că Dumnezeu este autorul acelor sentimente. So number 1, Așa că numărul 1, marry who you love. căsătorește-te cu persoana pe care o Number iubești. 1, Numărul 1, marry who God leads you to. căsătorește-te cu persoana spre care te direcționează Dumnezeu. And number 1, Și numărul 1, marry who is a loving choice, căsătorește-te cu acea persoană care este o alegere iubitoare, the highest and best. cea mai înaltă și cea mai bună. Don't say, well, he's a really bad guy. Nu spune, ei, păi e un tip rău, He's a real jerk. e un ticălos.
He's got a real messed up personality. Are o personalitate amestecată. He's angry and violent. Este mânios și violent. He is lazy and rebellious. Este lene și răzvrătit. Dar I think it's the only chance I'm going to have. cred că e singura șansă pe care o am. And I don't deserve any better because I haven't been an angel myself. Și nu cred că merit ceva mai bun pentru că nici eu însumi n-am fost un înger. No, now you're not loving yourself. Acum nu te iubești pe tine însuți. So love is not just a feeling. Deci dragostea nu este doar un sentiment. Love is a choice for what is highest and best. Dragostea este o alegere pentru ce este cel mai înalt și cel mai bun. So this is who to marry. Deci aceasta este persoana cu care să te căsătorești. 3 lines come together. 3 linii vin împreună. Line number 1. Linia numărul 1. Who do I love? Pe cine iubesc? Line number 2. Linia numărul 2. Who is God directing me to? Înspre cine m-a direcționat Dumnezeu? Line number 3. Linia numărul 3. Is this a loving choice? Este aceasta o alegere iubitoare? And when those lines come together, Și când aceste linii vin împreună, that's the person. aceea e persoana. Trust God. Aveți încredere în Dumnezeu. They're a human being. Este o ființă umană And they can hurt you. și poate să te They rănească, can change their minds. poate să se răzgândească, But you can't love human beings without risk. dar nu poți să iubești o ființă umană fără să riști. But if you'll make a wise choice Dar dacă faci o alegere for înțeleaptă good character, pentru un caracter bun, then that risk is less. atunci riscul este mai mic, mai puțin. Did you hear that? Ați auzit asta? If you make a wise and loving choice for good character, Dacă faci o alegere bună și înțeleaptă pentru un caracter bun, your risk is less. riscul tău este mai mic. It's still a risk Totuși există un risc because human beings have free will pentru că ființele umane au voință liberă and they can always turn off the road if they want to. și întotdeauna pot să se întoarcă din drum dacă vor. But you minimize that risk if you make a wise and loving choice. Dar tu minimalizezi acest risc dacă faci o alegere înțeleaptă. So you leave father and mother, Așa că părăsești pe you tatăl și pe leave mama, one circle părăsești un cerc to come into another circle. ca să intri în alt cerc. 2 things happen in a marriage. 2 lucruri se întâmplă într-o Through căsătorie. heart and Inima. mouth, Cu inima și cu gura, God comes down Dumnezeu vine jos and he makes 2 into 1. și face pe 2 una. And then he puts this ring of protection around Și you. apoi își pune inelul lui de protecție. So there you are. Și acolo ești tu. You've left one protected circle Ai lăsat un cerc al protecției and you've come into the other protected și ai circle. venit în celălalt cerc al And it protecției. doesn't matter what the method is. Și nu contează care este metoda. If you went together for 2 years, Dacă ați fost împreună 2 ani, if you sent letters to each other, dacă v-ați scris scrisori, if you were with each other every day, dacă ești cu persoana respectivă în fiecare zi, or if the family servant went on his camel to find you, sau dacă slujitorul familiei a mers cu cămila ca să te găsească, it doesn't matter what the cultural method is as long as it's not selfish. nu contează care este metoda culturală atâta timp când nu este egoistă. Don't say dating is always wrong, Nu spuneți că a-ți da întâlnire este întotdeauna greșit. because it may be the best way for 2 people to find out about each other. Pentru că s-ar putea să fie cea mai bună modalitate în care 2 oameni se găsesc unul Just pe don't altul. be selfish. Doar nu fiți egoiști. So you leave one circle, you come into the other circle. Deci părăsești un cerc și vii în alt cerc. For this reason shall a man leave Pentru acest motiv își va lăsa omul, va pleca father omul and mother, de la mama și de la tata. authority in their life, Autoritatea din viața lor. to come together with a husband or wife. Ca să vină împreună cu un soț sau o soție. That reason only. Doar acest motiv. You leave to cleave. Pleci ca să te lipești. Cleave means to hang on to. Este să te ții de cineva, să te Get lipești. close. Să fii aproape. Now, things begin to happen, Lucrurile încep să se întâmple and children are born. și se nasc copiii. See where the children are born? Vedeți unde sunt copiii? Inside the circle. În interiorul cercului. That's called a family. Aceasta se numește o familie. People are connected spiritually inside a circle. Oamenii sunt conectați din punct de vedere spiritual în interiorul If cercului. you don't think this is true, Dacă nu credeți că aceasta este adevărat, try to correct somebody else's child in the street. încercați să corectați copilul altcuiva pe stradă.
They'll say, "Who are you? Eu o să zică, cine ești tu? You're not my Tu nu dad. ești tatăl meu. I don't even know Nici you. măcar nu te cunosc. You can't make me do anything." Nu poți tu să mă faci pe mine să fac Of course, ceva. some of us have our own children say that to us, Uneori chiar proprii noștri copii ne spun but it's asta. more likely to happen if it's somebody else's child. Dar se poate întâmpla și dacă este copilul altcuiva. In other words, a family really is a family. Cu alte cuvinte, o familie este cu adevărat o They familie. really are connected. Ei sunt cu adevărat conectați. Now, even if it's a single parent, Chiar dacă este un singur părinte, it's still a family. rămâne o There's familie. still connection there. Rămâne conectarea, They're legătura. not just many people living in a house. Nu sunt doar mulți oameni care trăiesc într-o casă. Even if they're adopted, they're connected Chiar dacă ei sunt adoptați, ei sunt conectați. because that's what we need for security. Pentru că aceasta este ceea ce avem nevoie pentru siguranță. And so those children grow up within that circle. Așa că acești copii cresc în cerc. And if they grow up within that circle, Și dacă cresc în interiorul then cercului, all of this is going to be true. atunci toate cele caracteristici vor fi adevărate. They're going to be secure. Vor fi în siguranță, They're going to develop strong personalities. își vor dezvolta personalități They're going to puternice, develop good principles and direction in life. vor dezvolta principii bune și direcție bună în viață. But the devil doesn't like this. Dar lui Satan nu-i place asta. He doesn't want you to be a good personality. El nu vrea ca tu să ai o personalitate bună. He wants to wound you. El vrea să te rănească. He wants to devastate your personality. El vrea să-ți devasteze personalitatea. He doesn't like good families Lui nu-i plac familiile bune. because good families produce good people. Pentru că familiile bune produc oameni buni. And he doesn't want good people and he doesn't want secure people. Și el nu vrea oameni buni și nu vrea oameni care He sunt wants siguri. people who are filled with fear. El vrea oameni care să fie plini de frică. He wants people who are being crushed and broken. El vrea oameni care sunt zdrobiți și frânți. He wants people who are hurt. El vrea oameni răniți. He wants people who are hopeless. El vrea oameni fără speranță. He wants people who have been completely twisted inside, El vrea oameni care sunt complet întorși pe dos în interior, who are filled with anger and bitterness care sunt plini de mânie și amărăciune and are wounded și sunt răniți and even who feel like killing themselves. și care chiar au sentimentul de a se ucide, să se And so ucidă. he has to destroy that circle. Așa că el vrea să distrugă acel cerc. He's in the same problem he was in the Garden of Eden. El este exact în aceeași problemă în care era în grădina Edenului. Satan was here, Satan era aici, but Adam and Eve were perfect. dar Adam și Eva erau And perfecți. the world was perfect. Și lumea era perfectă. So Satan had no influence. Așa că Satan nu avea nicio influență. So he said, I must ruin this. Așa că el a spus, trebuie să ruinezi asta. So what did he do in the Garden of Eden? Așa că ce a făcut în grădina Edenului? He came to those who had control and authority on the planet. A venit la cei care aveau control și autoritate asupra planetei. Adam and Eve. Adam și Eva. And he says, Și el spune, why don't you disobey God de ce nu l-ai ascultat pe Dumnezeu and let me in? și să mă lași pe mine înăuntru? Because Satan could not get in without man and woman inviting him. Pentru că Satan nu ar fi putut să intre înăuntru fără ca omul și femeia să-l And invite. Satan cannot get in that family to wound the people without an invitation from inside. Și Satan nu poate să intre în familie și să rănească fără invitația dinăuntru. Deci cum ne deschidem noi familiile la dușman? By separation Prin separare and divorce. și divorț. It doesn't have to be divorce Nu trebuie să fie divorț, because a lot of couples pentru că multe cupluri do not get divorced. cupluri nu divorțează, They're still married, ei sunt încă căsătoriți, but they're separated. dar sunt separați. They fight all the time. Se ceartă tot timpul, They don't love each other. nu se iubesc unul pe altul, They don't communicate. nu comunică And the child is devastated și copilul este devastat. because there is no harmony in the home. Pentru că nu există armonie în The cămin. enemy
the enemy has been given a gate inamicului i s-a dat o poartă. because the parents are not together. Pentru că părinții nu sunt împreună. Okay, you live your life and I'll live my life. Ei bine, tu trăiești viața ta și eu mi-o trăiesc We pe won't mea. get divorced, Nu o să but divorțăm, I don't want anything to do with you. dar nu vreau să am nimic de a face cu tine. I don't want to talk to you any more than I have to. Nu vreau să vorbesc cu tine nimic mai mult decât ceea ce And that trebuie. kind of separation Și acest fel de separare allows a gap in the wall, permite o spărtură în and zid the enemy is allowed in. și dușmanului îi se permite să intre. The second thing is neglect. Al doilea lucru este neglijarea sau neglijența. Husbands who neglect their wives, Soți care își neglijează soțiile, do not give leadership in their home, care nu își conduc familiile, wives who neglect their husbands soții care își neglijează soții and do not serve in the home, și nu slujesc în casă, parents who neglect their children, părinți care își neglijează copiii, they have no time for their children, nu au timp pentru copiilor, they are brutal and ugly and hurtful to sunt their children. brutali și își rănesc copiii, They threaten and control the îi children. amenință și controlează pe They copii, don't love the children. nu-și iubesc They copiii, don't affirm and lift up and encourage the children. nu-i afirmă, nu-i încurajează pe copii. This is called negligence Aceasta se numește neglijență. because parents are supposed to build up their children's self-image. Pentru că părinții trebuie să zidească imaginea de sine a copilului. They are to make them feel good about themselves. Trebuie să-i facă să se simtă bine despre ei înșiși. Parents who don't correct their children. Părinți care nu-și corectează copiii. Okay, do anything you want to. Ok, fă ce vrei să faci. You will be rejected if you're not corrected. Vei fi respins dacă nu dai corecție. You'll also be rejected if somebody's only correcting you and never affirming you. De asemenea, vei fi respins dacă cineva tot timpul corectează și niciodată nu afirmă. So it's everything from being too busy Deci este totul de la a fi prea ocupat to controlling and putting them down până la a controla și a-i pune jos, to not affirming them, să nu-i afirmi, to not correcting them and showing them the right să nu-i path corectezi și să nu le arăți calea cea bună and holding them accountable și să-i ții responsabili to molesting them. chiar până la molestare. This is all in the category of negligence. Acestea toate intră în categoria neglijenței. And when we neglect Și atunci când noi to be the neglijăm, husbands, the wives, fie că sunt soții, the fathers soțiile, and the mothers, tați sau mame, we allow the enemy in, noi îi permitem inamicului să and he intre. brings wounding into the lives of all the family members. Și el aduce răni în viețile tuturor membrilor familiei. The third way we break down this family Al treilea mod în care despărțim o familie is through rebellion. este prin răzvrătire. Rebellion. Răzvrătire sau rebeliune. Rebellion. Răzvrătire. I want to show you something here. Vreau să vă arăt ceva aici. I want everybody in this room who has had an attitude of rebellion for at least 30 seconds of your life to hold up your hand. Vreau ca toți cei care ați avut o atitudine de răzvrătire în viața voastră, cel puțin pentru 30 de secunde, să vă ridicați mâna. Come on, raise those hands up there. Haideți, ridicați mâinile. Look around you. Uitați-vă în jurul vostru. What do you see? Ce vedeți? Every hand is up. Toată lumea are mâinile sus. Why is every hand up in every country I ask that question? De ce în orice țară unde pun această întrebare, toată lumea ridică mâna? Why? De ce? I've been asking that question all over the world for 28 years. Pun această întrebare peste tot în lume de 28 de ani. And almost every hand goes up every time. Și aproape fiecare mână se ridică de fiecare dată. Why do we do this? De ce facem asta? You say, oh, it's just human nature. Noi spunem e doar natura umană. But why is it human nature? Dar de ce este natura umană? It's not logical. Nu este logic. Our parents are older. Părinții noștri sunt mai în vârstă. They're smarter. Sunt mai They're deștepți. more experienced. Au mai multă Why experiență. would we rebel against people like that? De ce ne-am răzvrăti față de asemenea It's oameni? not even smart. Nu este nici măcar înțelept, inteligent. A lot of times we're only 12 or 13.
We're only 12. Noi avem doar 12-13 ani. So the enemy is producing and pushing rebellion. Deci dușmanul este cel care produce și provoacă răzvrătirea. Independence. Independența. Now, let me tell you your attitude of rebellion and independence. Haideți să vă spun cum este cu atitudinea de răzvrătire și I don't independență. need them. Nu am nevoie de I ei. don't need anybody telling me. Nu am nevoie să-mi spună nimeni. I know what I want and I know what to do. Știu ce vreau și știu ce să fac. And I'm not under them. Și nu sunt sub ei. I'm still living in their house because I can't afford to move away. Încă stau în casa lor pentru că nu pot să-mi permit să mă mut. But I'm not under them. Dar nu sunt sub acoperirea lor. I'm my own person. Sunt propria mea persoană. And I can do what I want to do. Și pot să fac ce vreau să And fac. I can have my own values. Și pot să am propriile mele valori. And I can believe what I want to believe. Și pot să cred ce vreau eu să And I cred. don't have to agree with them. Și nu trebuie să fiu de acord cu And ei. not only that, they failed me and hurt me anyway. Și oricum ei m-au dezamăgit și So m-au părăsit. I don't need them. Nu am nevoie de ei. They are my parents. Ei sunt părinții mei. And outwardly I will respect them. Și așa în exterior am să-i respect. Because I don't want to be hit. Pentru că nu vreau să fiu lovit. But inside, Dar înăuntru, I am not under them. nu sunt sub I'm in control autoritatea of lor. my own life. Sunt în control cu propria viață. So, in a family, Deci, într-o familie, you either have neglect, fie că există neglijența, which means your family abandoned you, ceea ce înseamnă că familia ta te-a sent abandonat, you away, te-a trimis, or died, sau a murit, or is dysfunctional, sau este o familie disfuncțională, alcoholic or something, alcoolică sau ceva de genul or ăsta, you rebel sau tu te and răzvrătești say, I don't need și them, spui, eu nu am nevoie de ei, they're stupid, they don't ei understand sunt me, proști, ei nu mă înțeleg and they got their own problems, și ei au propriile lor so probleme, I'm on my own. așa că mă descurc singur. Now, look what happens when you do that. Priviți ce se întâmplă când faceți asta. Look what happens when you say, Priviți ce se întâmplă când I'm spuneți, not under them. nu sunt sub acoperământul lor. When you say that, Când spui and you asta have that attitude, și ai această atitudine, look where you are. uite unde ești. You are outside the circle. Ești în afara cercului. You're still living at home. Trăiești încă acasă, You're still eating at their table. mănânci încă la masa lor, They're still buying your clothes. încă ei îți cumpără haine, But in your attitude, dar în atitudinea ta, you have left. tu ai plecat. And you are outside the protective circle. Și ești în afara cercului de protecție. So guess what? Așa că ghici ce? The powers of darkness Puterile întunericului come down on top of you vin deasupra ta, like a ton of bricks. ca și o tonă de cărămizi. And you do things that surprise you. Și tu faci lucruri care te surprind pe tine. Some of you are sitting here right now, Unul dintre voi stați and aici you chiar look back acum at your past, și vă uitați în trecutul and you vostru say, I was crazy. și spuneți, am fost nebun. I did so many stupid Am făcut things. așa multe lucruri prostești. I was getting drunk and taking drugs and sleeping with Mă people. îmbătam și luam droguri și dormeam cu oameni. I can't believe what I used to do. Nu-mi vine să cred ce am făcut. Why was I so De crazy? ce am fost așa de nebun? Why did I do those stupid De ce am things? făcut lucrurile astea prostești? You know why? Știți de ce? Because you're outside the circle. Pentru că ai fost în afara cercului. And there is a weight that comes down on you Și este o greutate care vine because peste you're not tine protected, pentru că nu ești and protejat it pushes you și to te do împinge fleshly indulgences. să faci fapte firești, Getting drunk, să te îmbeți, partying, să te taking distrezi, drugs, să iei droguri, getting high, să fii la înălțime, anger, mânie, violence, violență, rebellious behavior, comportament rebelios, being anti-society and să anti-authority, fii anti-societate, anti-autoritate, să anti-God, fii împotriva lui Dumnezeu, să anti-church. fii împotriva bisericii. These are all fleshly indulgences. Acestea sunt toate fapte firești. And of course, pornography, Și bineînțeles pornografia, masturbation, masturbarea and sleeping with people. și să te culci cu oameni. And this is our society. Și aceasta este societatea And noastră. this is why. Și aceasta este And you motivul. counsel these people,
îi consiliez pe And acești they say, oameni I know I shouldn't do this. și ei spun, știu că nu ar fi trebuit să And fac I'm asta trying not to. și încerc să nu fac, But it ends up happening. dar sfârșesc prin a face, prin a se întâmpla. Please help me. Te rog, ajută-mă. Why do I end up doing what I don't want to do? De ce sfârșesc prin a face lucruri pe care nu vreau să le fac? So why is there such a strong push to have you do those things? Deci de ce este o așa mare presiune să faci acele lucruri? Because there's a weight that comes down on you because you're outside the circle. Pentru că este o greutate care vine asupra ta când ești în afara cercului. So if you minister to people, Deci dacă slujești oamenilor, because none of you need this, pentru că niciunul dintre voi nu aveți nevoie de but asta. you're here in this conference so that you can minister to other people. Sunteți aici la conferință ca să puteți să le slujiți altor oameni. Isn't that right? Nu e așa? Okay. So Bine. when you minister to those other people Deci când le slujiți altor oameni and they say, I try not to sleep with my boyfriend, but it și eu- always happens. și eu spun, am încercat să nu mă culc cu prietenul meu, dar totdeauna se întâmplă. I try not to go out and get drunk, but it just happens. Am încercat să ies cu prietenul meu și să nu mă îmbat, dar totdeauna se întâmplă. What are you going to say to them? Ce o să le spui? How are you going to counsel them? Cum îi vei consilia? Your first question is, Prima ta întrebare trebuie să what fie, is your attitude towards your authorities like? care este atitudinea ta față de autoritățile din viața ta? Are you rebellious? Ești Are răzvrătit? you independent? Ești independent? Have you been abandoned? Ai fost abandonat? Have you been kicked out of your family? Ai fost dat afară din familia ta? Have your parents and pastors and leaders failed you? Părinții tăi și pastorii tăi te-au dezamăgit, te-au lăsat baltă? You ask them those questions Puneți-le aceste întrebări. because their behavior is directly related to their relationship with family and other authority. Pentru că comportamentul lor este direct legat de relația cu autoritate sau cu părinții. Does everybody see it? Vedeți asta? Now you see why God created family. Acum înțelegeți de ce a creat Dumnezeu familia. To keep this from happening. Ca să oprească să se întâmple aceste lucruri. Now you see why there is great pressure for people to be immoral, and it's happening in every culture of the world. Și acum vedeți de ce este așa mare presiune pe oameni să fie imorali și asta se întâmplă peste tot în lume. Even church leaders tell me, Chiar și lideri ai bisericii îmi spun, don't tell single young people not to have sex, Dean. nu le spune tinerilor necăsătoriți să nu aibă relații It sexuale. is impossible. Este They imposibil. are all going to do it. Ei toți o vor face. Even if they're Christians, Chiar dacă sunt creștini. they're all going to do it. Toți or să o facă. That's what even church leaders think. Asta este ceea ce cred chiar liderii bisericii. There's no way that we can stop this. Nu există niciun mod să oprim asta. Well, what about God? Dar cum rămâne cu Dumnezeu? That's why we need to figure out why there's so much. De aceea trebuie să ne întrebăm de ce este așa de mult. And why even for those of us in this room at times in our life it was difficult to control ourselves. Și de ce chiar pentru unii dintre noi în diferite perioade din viața noastră a fost greu să ne controlăm, să ne stăpânim. It is in direct connection to your relationships with family and authority. Este în legătură directă cu relația ta cu familia sau cu autoritățile. And it has to do with an attitude. Și are de-a face cu atitudinea. Even if your family has fallen apart, Chiar dacă familia ta s-a destrămat. and even if you came from a bad family situation, Și chiar dacă vii dintr-o familie cu o situație rea. if you keep a good attitude, Dacă păstrezi o atitudine you bună, will be okay. va fi în regulă. Because there are people sitting in here right now Pentru că sunt persoane care stau aici chiar acum, whose family situation was very, very hurtful. a căror situație familială a fost foarte But dureroasă. you didn't get involved in some of these things Poate nu ai fost implicat în lucrurile astea because you were able to keep your attitude right. pentru că ai putut să-ți păstrezi o atitudine corectă. You didn't get bitter. Nu ai devenit plin de You didn't amărăciune. rebel Nu against te-ai the truth. răzvrătit împotriva adevărului. You kept yourself committed to the truth even though you were hurt. Ai rămas dedicat adevărului chiar dacă ai fost rănit. And you behaved yourself quite well. Și te-ai comportat destul de bine. There are people in here today who come from really good families, Sunt persoane aici care vin din familii but you bune, got involved in lots of things dar ai fost implicat în o grămadă de lucruri. because you said, I don't need this family.
Pentru că ai spus, eu nu am nevoie de familia They are asta. stupid and I'm smart and Ei I don't sunt need them. prostuți, eu sunt mai deștept și n-am nevoie de So ei. we have all these combinations. Așa că avem combinațiile astea. But our behavior is in direct proportion to our relating to family and Dar comportamentul nostru este în other relație structures. directă cu relaționarea noastră față de familie și alte structuri. So what are we going to do? Deci ce vom face? How do we restore this? Cum restaurăm asta? What is the way back? Care este drumul de întoarcere? The way back is Drumul înapoi sau drumul de întoarcere, we restore restaurare, on one side, pe de o parte, you forgive ierți those in authority who have failed you. persoanele din autoritate care te-au lăsat baltă, care te-au dezamăgit. You got to forgive. Trebuie să ierți. Have governmental leaders failed you? Te-au dezamăgit liderii guvernamentali? Are leaders in society failing you and not protecting you and not being just? Liderii din societate te-au dezamăgit și nu sunt corecți? Have some of you been failed by the church and by pastors and Ați fost leaders? dezamăgiți de biserică, de păstori, de lideri? Treated wrongly Ați fost tratați într-un mod greșit by the church? de biserică? Has your family broken down? S-a destrămat familia voastră? Was there brutality in your A family? fost brutalitate în Were you familie? molested? Ați fost molestați? Were you hurt? Ați fost răniți? Were you never loved? Nu ați fost iubiți All niciodată? of these bad things that happened. Toate aceste lucrurile care s-au întâmplat. Were you abandoned? Dacă ai fost Do abandonat you not even know who your mom and dad are? și nici măcar nu știi cine este mama ta sau tatăl tău, Then you must close off by forgiving. trebuie să închizi toată chestia asta prin iertare. God will give you grace Dumnezeu îți va da har to forgive them. ca să ierți. And the reason you need to forgive them Și motivul pentru care ai is nevoie să because ierți God wants to make up to you what you have lost. pentru că Dumnezeu vrea să recupereze ceea ce tu ai pierdut, să And make sure compenseze. that you forgive God. Și trebuie să te asiguri că îl ierți pe Dumnezeu. You don't really forgive God Nu îl ierți cu adevărat pe because Dumnezeu. God doesn't do anything that you need to forgive Him for. Pentru că El nu face nimic pentru care să fie iertat. But what I mean by forgiving God is that you do not blame God for Dar what happened. ceea ce vreau să spun prin a-L ierta pe Dumnezeu este să nu dai vina pe El pentru ceea ce s-a întâmplat. Because God is perfect. Pentru că Dumnezeu este perfect. So what happens in our lives is not caused by God. Deci ceea ce se întâmplă în viețile noastre nu este cauzat de Dumnezeu. Because God is totally love. Pentru că Dumnezeu este în mod total dragoste. And all good and perfect gifts come down from the Father of lights. Și orice dar bun și desăvârșit vine de la Tatăl Luminilor. So don't blame God. Așa că nu mai dați vina pe Dumnezeu. Job won the victory in his terrible pain and trial. Iov a câștigat victoria în încercarea lui. Because the Bible says Pentru că Biblia spune Job did not charge God foolishly or sin with his lips. Iov nu a păcătuit cu buzele lui și nici nu l-a blestemat pe Dumnezeu. Job did a lot of, I don't understand why this is happening to me. Iov a spus de multe ori, nu înțeleg de ce mi se întâmplă asta So mie. it's okay to get answers Este în regulă să primești niște răspunsuri, because the book of Job is filled with Job doing a lot of screaming and yelling. pentru că cartea lui Iov este plină de strigăte și țipete. And it's okay to say I don't understand. Și este în regulă să spui, nu înțeleg, I don't see why this is happening. nu înțeleg de ce se întâmplă asta. Because Job did say a lot of that. Pentru că Iov a spus de multe ori asta. But he was loyal to God's character. Dar el a fost loial caracterului lui Dumnezeu. So forgive. Așa că iartă. And you cut off that weight that comes down on you. Și atunci tai acea greutate care vine peste tine. And the other side, Și în cealaltă parte, get rid of your rebellion scapă de răzvrătirea ta and become a submissive person. și trebuie să devii o persoană supusă. Have a submitted attitude. Să ai o atitudine de supunere. I'm not saying submit to him or that. I'm just saying be submitted. Nu spun fi supus lui cutare sau lui cutare, fi o persoană care se supune. It is no problem for me to submit. Nu este o problemă pentru mine să mă supun. Why? De ce? Because I was a submitted person before I came to this conference. Pentru că eu am fost o persoană supusă înainte să vin la această conferință. I'm a submitted person. Sunt o persoană care se supune. So when these young leaders say to me, Așa că atunci când acești lideri tineri îmi spun, this is what you're teaching on, acesta este subiectul despre this care is how vorbești, you're doing it,
așa o faci, This is when the breaks are. atunci sunt pauzele, This is where you sleep. acolo dormi, This is what you eat. asta e ceea ce mănânci. I say yes. Eu spun da. That's not lack of respect. Nu este lipsă de respect. That is that I am a submitted person. Asta înseamnă că sunt o persoană care se So I supune. don't have to each time say, okay, let's see, should I submit to you or not? Așa că nu trebuie de fiecare dată să spun, ok, să mă supun ție sau So să nu mă develop supun. an attitude of submission for your whole life. Așa că dezvoltă o atitudine de supunere pentru tot restul vieții tale. Then this is how to be restored. Și așa vei fi restaurat. You are reparented. Ai un părinte nou. We find replacements for the role of mother and father in your life. Găsești înlocuitori pentru rolul mamei și al tatălui din viața ta. If you're an adult, Dacă ești un adult, you're not supposed to go home to your mother and father. nu trebuie să mergi acasă la tatăl tău și la mama ta. Even if you're a older teenager Chiar dacă ești un adolescent mai and mare your mother and father have died or they are dysfunctional, și mama ta și tatăl tău au murit sau familia este despărțită, you don't go back to them, nu te întorci la ei, but you find replacement. dar găsești ceva în loc, în schimb. And God always provides replacement. Și Dumnezeu întotdeauna dă înlocuitori. And no matter how old you are, Și nu contează câți ani ai. you need authority in your life. Ai nevoie de autoritate în viața ta. You need fathering Ai nevoie de and you tată need mothering. și ai nevoie de mamă. Even if you're the leader, Chiar dacă tu ești even liderul, if you're the pastor, chiar dacă tu ești păstorul, even if you're 67, chiar dacă ai 67 de ani, even if you've run 14 businesses, chiar dacă ai condus 14 afaceri, even if you're the prime minister of the country, chiar dacă ești primul ministru al țării, you need to be under authority. trebuie să fii sub autoritate. Jesus Christ was under authority. Iisus Hristos a fost sub autoritate. That's why he was secure, De aceea a fost în siguranță. which is why he never sinned. De aceea el nu a păcătuit niciodată. How could Jesus be tempted in all ways like we are and not sin? Cum a putut Iisus să fie ispitit în toate felurile în care suntem și noi și fără să păcătuiască? Because either he wasn't tempted like we are, Pentru că fie că nu era ispitit la fel cum suntem noi, or he just chose not to sin. sau a ales să nu păcătuiască. So if he was tempted like we are, Deci dacă el a fost ispitit la fel cum then suntem how noi, come he didn't sin? cum se poate că nu a păcătuit? Because we did. Pentru că noi am făcut-o, Because he was secure. el a fost sigur. Why was he secure? De ce a fost sigur? Because he was totally submitted to the Father. Pentru că el a fost supus total Tatălui. And he knew the Father loved him. Și știa că Tatăl îl iubește. So he's secure. Deci el este în siguranță. Jesus was God. Iisus a fost Dumnezeu. Jesus was equal with the Father. Iisus a fost egal cu Tatăl. And yet he said, I do nothing except the Father tells me to do it. Și totuși el spune că eu nu fac nimic decât dacă îmi spune Tatăl să fac. Even Jesus did not please himself. Nici chiar Iisus nu a căutat plăcerea lui proprie. He was totally submitted to the Father. El a fost supus în totalitate Tatălui. That's why he was secure. De aceea a fost în And siguranță. that's why he could resist temptation. Și de ce a putut să reziste ispitei. And he never sinned. Și el nu a păcătuit Even niciodată. once. Even though he was tempted in all ways like we Deși are. a fost ispitit ca și noi în toate lucrurile. Isn't that amazing? Nu este asta uimitor? So, submit yourself Deci supune-te to God as your Father lui Dumnezeu ca și Tată and earthly authority that he gives you at different times in your life. și autorităților pământești pe care El ți le dă în diferite perioade din viața ta. Be accountable to somebody, Dă de seamă cuiva, a leader, unui lider, a boss, a pastor. unui șef, unui pastor. Now, it shouldn't be just anybody, Nu ar trebui să fie oricine, because some authorities are cruel and arbitrary and controlling. pentru că anumite autorități sunt dure, arbitrare și controlează. I'm to be a submitted person, but I'm not to submit to everybody. Voi fi o persoană supusă, dar nu mă voi supune la oricine.
because I can't submit to certain people because of the way they lead. Pentru că nu pot să mă supun anumitor oameni datorită modului în care ei conduc. But let God give you a kind, just authority in your life so that you can come under their Dar lăsați headship. ca Dumnezeu să vă dea o autoritate dreaptă și bună ca să puteți să veniți sub The Bible autoritate. said submit to those who have rule over you, but it doesn't say submit to everybody. Biblia spune să vă supuneți celor care sunt peste voi în autoritate, dar nu spune să vă supuneți oricui. And I cannot and must not submit to people who make me walk outside the truth of the Bible. Și nu pot și nici nu trebuie să mă supun oamenilor care mă fac să ies în afara din adevărul lui Dumnezeu. But let God and His truth be your accountable authority. Dar lasă ca Dumnezeu și adevărul său să fie autoritatea care să te țină responsabil. And then let Him give you godly authorities in your life to Și be apoi accountable. lasă să-ți dea autorități dumnezeiești în viața ta. Now, the mothering role Rolul de mamă comes from the church. vine din biserică. Be a part of Christ's body. Fii parte din trupul lui Hristos. Be in community. Fii în comunitate. Be in team. Fii în echipă. Be a part of fellowship. Fii parte din părtășie. Because that's where you're going to get the warmth Pentru că acolo vei primi căldură and the security și siguranță and the understanding și înțelegere and the love. și dragoste. And we're going to help one another and give to one another Și o să ne and ajutăm unul pe altul și o pray să ne with one dăm another, unul altuia, o să ne rugăm unii pentru encourage alții. one Ne another, vom încuraja unul pe altul. believe in one another. Vom crede unul în altul. That's what the church is supposed to be. Asta ar trebui să fie biserica. You need to be that for others, Tu trebuie să fii asta pentru and alții they will be that to you. și ei vor fi asta pentru You can tine. be open with them. Poți să fii deschis cu You ei, can tell them how they feel, poți să spui cum te and simți they can handle it. They can și ei pot să se descurce cu asta. receive it, Pot să primească and they will embrace you și ei te vor îmbrățișa unconditionally. necondiționat. Say, I'm with you. Și vor spune, sunt cu I'm tine, committed to you. îți sunt I'm dedicație, your friend. sunt prietenul tău And we're going to walk this through. și vom merge pe acest drum. That will be your mothering influence. Acesta va fi influența ta de mamă And you never get too old for that. și nu vei fi niciodată prea bătrân pentru There is asta. never a time in your life when you can be independent. Pentru că nu există niciun timp în viața ta în care să fii independent. Otherwise, you're going to be insecure. Altfel vei fi în nesiguranță And you're going to have a trouble with loneliness. și o să ai probleme cu You're going to singurătatea. have trouble with control O să ai problemă cu controlul and anger și mânia and depression și and depresia hopelessness. și lipsa de speranță. You're going to have trouble with your fleshly involvements. Vei avea probleme cu acțiunile tale firești. But if you'll come under authority Dar dacă vii sub autoritate and into loving fellowship with others, și într-o părtășie iubitoare cu alții, the pressure on you to do evil fleshly things will not be as strong. presiunea de a face lucruri firești nu va mai fi așa puternică. Do you see it? Vedeți? Think you could lead people into this? Credeți că puteți să conduceți oamenii în asta? Father, thank you for family. Tată, îți mulțumesc pentru familie. We know how bad it has been broken down within our society. Știm cât de mult a fost stricat în societatea noastră, But we at least need to know what you had in mind in the beginning, dar cel puțin a trebuit să știm ce ai avut în minte la început. so that we can reconstruct something for everybody. Așa că să putem să reconstruim ceva pentru toată lumea. You have replacement for us. Tu ai înlocuire pentru noi. We are never going to miss out. Noi nu vom rata niciodată. We can be what any child could have been Noi putem să fim ceea ce orice copil ar fi putut să fie. because you redeem us. Pentru că Tu ne-ai răscumpărat And you redeem us through relationships. și ne-ai răscumpărat prin relații. Relationship with you as our Father, Relație cu Tine ca și and Tată relationship with Christian fellowship as our Mother. și relație cu creștinii ca și mama. Lord, draw us into this. Doamne, atrage-ne în asta. Forgive us for our bitterness Iartă-ne pentru amărăciunea noastră because of the people who failed us and hurt us and controlled us. datorită oamenilor care ne-au rănit și ne-au dezamăgit și ne-au forgive controlat. Îi iertăm, We let it go, lăsăm să plece and Lord, we're going to be submissive. și, Doamne, vom fi persoane care se supun. We're not going to be independent Nu vom mai fi independenți and rebellious. și răzvrătiți. We're going to be a submissive person. Vom fi persoane care se We're going to supun. say, I need others. Vom spune, am nevoie de ceilalți. I need
authority. Am nevoie de autoritate. Even though authority to me is a very hurtful thing, Chiar dacă autoritatea pentru mine este un lucru dureros, God will be the authority. Dumnezeu va fi autoritatea. And He is totally loving. Și El este plin de iubire. And I can trust Him. Și pot să am încredere în El. Thank you, God, that you're there to replace what we have lost. Mulțumesc, Doamne, pentru că Tu ești acolo să înlocuiești ceea ce noi am pierdut. Restore our souls Restaurează suflete and restore society. și restaurează societatea. In Jesus' name. În numele Lui Isus. Amen.